Salut! Eu sunt Răzvan și bine ai venit pe canalul nostru de YouTube AFSR for Suspension. În episodul de astăzi, sau în clipul de astăzi, vom discuta despre suspensiile pe aer, în cazul de față o suspensie pe aer second hand, și vom stabili dacă merită sau nu merită să alegi varianta asta. Avem aici suspensia cu care a venit clientul, partea de suspensie, nu și de management, pe aia am apucat deja să o montăm în mașină, o parte din ea. La amortizoare ne-am apucat să le curățăm un pic pentru că au fost vopsite negru la spray. Probabil cel ce le-a avut în Germania nu le-a omologat și a vrut să le camufleze cumva, să nu pară că este o suspensie modificată sau schimbată pe mașina lui. Deci astea le vom revopsi, le vom face negre, dar am dat jos rugina de pe ele. La fel vom revopsi și brațele, vom curăța pernele, le vom hidrata, să le pregătim pentru sezonul de iarnă. Vom înlocui garniturile de etanșare și din flanșa superioară și de jos. Din păcate, la una din ele am avut un șurub care a cedat nervos și o să trebuiască să-l extragem de aici, să refacem filetul, să înlocuim toate șuruburile oricum cu altele noi. Garniturile la fel. Iar în partea superioară, tipul din Germania a folosit niște flanșe de la Silver Project, tip uniball, cu rulment uscat fără ungere, pe care le-am umplut cu vaselină. Cam ce vedeți aici pe spatele plăcii de camber, se regăsea aici pe perne. Le-am curățat un pic, că nu puteam să lucrăm cu ele așa. Vom renunța la tipul ăsta de flanșă pentru că este de E46 în primul rând și pe un E90 nu va funcționa cum trebuie, adică nu o să-ți dea camber, o să te ajute mai mult să reglezi casterul neavând poziția corectă de montare pe mașină, stând un pic așa. Adică nu o să poți să-ți reglezi mașina corect cu ele. Plus de asta clientul nu dorește zgomote, bătăi la denivelări și acesta fiind un ansamblu rigid, vom renunța la el, vom folosi flanșele originale ale mașinii, urmând să facem o mică piesă de adaptare pe flanșa superioară de la pernă, să ne permită să folosim flanșa originală. Butelia am curățat-o, o vom vopsi și pe ea și vom înlocui toate cuplele de genul băgate oarecum cu japca, improvizat. Au niște garnituri de cupru ce nu și-au locul pe aici într-o suspensie cu aer. Și cam atât pe partea asta. Mai avem două brațe de tou, dar le avem trimise la făcut bucșe, pentru că erau cu bucșele moarte. Vom pune niște bucșe de poliuretan în locul lor. Recomandăm de asemenea că în momentul în care ți-ai montat o suspensie pe aer, tot ce ține de articulație să fie de poliuretan. Pe partea de amortizoare spate, ăsta este cam mort. Pe lângă tija ruginită, nici nu mai funcționează corect. Vom folosi acolo, pentru moment, amortizoarele stoc ale mașinii la dorința clientului. Ulterior, dacă nu se va împăca cu ea sau nu se va simți confortabil cu suspensia, vom înlocui amortizoarele cu altele noi de la TEA Technics. Putem de asemenea să aducem orice piesă de la TEA Technics, orice reper din suspensia asta, în cazul în care se strică, îl putem aduce nou. Parte de electrică am mai avut o surpriză cu un releu topit și am decis să-l înlocuim cu altul nou, compatibil. La o inspecție mai atentă am văzut că are circuitele destul de încinse și am preferat să nu riscăm și am pus unul nou. Cam asta în rest. Restul de kit se află pe mașină, blocul de valve cu compresorul de aer, un Fachwerk V1 și un autopilot V2 de la Airlift. Ținând cont că a dat undeva la 1000 de euro pe toată suspensia, iar doar partea de amortizoare cu perne costă undeva la 1500 de euro, iar partea de management, autopilotul V2, mă rog, să spunem echivalentul lui Airlift 3P, ar fi fost undeva la 1800 de euro, plus butelie și compresor 2100. Deal-ul este destul de bun, ținând cont că ce vom face noi aici nu o să sară de 150 de euro, 200 de euro. O să ne apucăm să le curățăm, să le pregătim, să le aranjăm, să le dăm o față comercială, să spunem așa. În primul rând, în cutia în care au venit, nu le vom folosi.
releul vechi la fel la gunoi, iar pe partea de camber voi profita un pic să vă arăt ce se întâmplă când flanșa superioară de la o pernă de aer nu corespunde cu flanșa mașinii. În primul rând s-a folosit o flanșă de 46 care nu, cu ghidurile oferite de producător. N-a avut nicio piesă intermediară între flanșa superioară și flanșa de camber. Acest ghid de aici trebuia să fie făcut un pic mai lat și un pic mai înalt. De ce? Unul la mână, se vede că neavând suportul necesar, flanșa de aluminiu acedat s-a deformat pe viraje și a făcut un șanț în ea. Lucrul ăsta în timp poate să ducă la ovalizarea flanșei și pierderi de aer la viraj. Doi la mână, șuruburile cu probleme și au frecat în flanșa de aluminiu pe viraj, se vede, stricând flanșa în continuare. Deci asta este o invenție pe care nu vă recomandăm să o aveți pe o mașină. Adică întotdeauna trebuie să aveți suportul corect pentru flanșa superioară. Clipul nu este filmat în ordine cronologică, nu am avut timp să ne organizăm în așa fel încât să putem să punem toate lucrurile cap la cap în mod corect, dar să vă prezint ce am făcut pe partea din față la final. Am schimbat bieletele, am folosit două bielete de la Maile HD cu un pivot mult mai mare decât cel uzual. Amortizoarele zvopsite, garnituri noi, șuruburi noi, iar în partea de sus, nu puteți să le vedeți pe aici, sunt flanșele originale de la suspensia TEA Technics. Noi am încercat să folosim flanșele originale de la mașină, dar nu se lăsa suficient de mult, așa că a trebuit să optăm pentru cele de la TEA Technics, ce ne oferă un drop suplimentar de 2 cm față de cele originale. Trecem la puntea spate. Avem brațele de la bascula inferioară ce au fost vopsite, nu electrostatic cum ne-am fi dorit noi, dar le-am vopsit la spray ca să arate și ele decent. Brațele de tou sau de convergență, da? Cu bucșele de poliuretan refăcute, șuruburile dracului sau cum naiba să le spunem, că întotdeauna ai o probleme că ele rămân blocate. În cazul nostru am avut noroc și s-au rupt, a trebuit să le tăiem cu bucșele de la brațele originale de tou. Apoi, amortizoarele, nu am mai putut să folosim amortizoarele originale deoarece cei de la TEA Technics optează pentru alt sistem de prindere. Cei ce sunt familiari cu platforma asta știu că amortizorul original se prinde direct în braț jos, printr-o flanșă. La noi are o prindere tip ochi, precum la M3E92, parcă, nu? Da, la M3. Așa că a trebuit să le comandăm noi de la TEA Technics. Au venit, sunt montate și cam asta ar fi tot pe partea de jos. Mi-am luat markerul, avem tabla aici și o să trecem prețurile pentru produsele second hand și pentru produsele noi. Avem prima dată kitul, 5.000 de lei, nou kitul, clientul a dat 5.000 de lei pe tot ansamblu, noi o să punem aici perne plus amortizoare. Noi ar fi fost undeva la 7.000 de lei. Second hand au fost 5.000 de lei cu tot cu parte de management. Pe partea de second hand am avut flanșe superioare pentru amortizoarele față 990 de lei.
Amortizoarele spate, 800 de lei, cele de la Thea Technics. Am avut refacerea bucșilor, mă rog, înlocuirea bucșilor de pe spate de la brațele de tou. S-au mai fost 600 de lei. Am avut un releu de la management, 50 de lei. Iar apoi am mai avut parte de furtun, cuple, tot ce am mai folosit noi pentru a putea să instalăm suspensia pe mașină, undeva la 500 de lei, să spunem, maxim. Cuple plus 500 de lei. Avem un total aici. 0, 4, 7.940 de lei. Atât a costat sistemul montat pe mașină la final, fără să punem la socoteală manopera de instalare sau alte piese mici, gen lemn pentru podea, mochetă, hardware de conectare, etc. Pe partea de nou am mai fi avut managementul. Autopilot V2 nu se mai fabrică, este obsolit, nu se mai poate comanda de nicăieri, iar ce este actual pe piață acum, Autopilot 3P, ar fi fost 8.900 de lei. Pe lângă ele am mai fi avut nevoie de butelie. În cazul nostru a fost o butelie de 11 litri, ce este 700 de lei. Și un compresor, care este 800 de lei. Avem diferența asta de bani, dar în ea trebuie să ținem cont de faptul că rămânem cu un sistem de control, autopilotul, care este obsolit și este de generație veche față de unul nou. Amortizoarele pe față sunt destul de slăbuțe, ar fi trebuit și ele înlocuite, deci ar mai fi adăugat, să zicem, minim 1000-1200 de lei pentru cele de pe față. Pernele de aer au deja o vechime de 3 ani, probabil, cam așa estimăm noi, înseamnă că în următorii 2 ani va trebui oricum să te pregătești să le înlocuiești, în moment în care te poți aștepta la o cheltuială de până la 600-800 de euro, adică mai adăugăm 3-4 mii de lei aici. Și cam atât ar fi. În rest, fiecare decide pentru el dacă vrea să aibă un sistem nou pe mașină, cu garanție, sau un sistem vechi cu posibile probleme la fiecare săptămână. Adică poți să ieși săptămâna viitoare când ai pornit mașina să-ți dea o eroare sistemul și aia e, trebuie să înlocuiești blocul de valve sau cine știe ce problemă mai întâmpini. Cam asta ar fi. Fiecare decide pentru el. Noi vă recomandăm întotdeauna să mergeți pe varianta nouă. M-a pus Mihai să fac și un outro, așa că trebuie să fac și un outro în care nu știu ce să vă zic decât share, like, follow, subscribe, nu știu. Am 5.000 de prieteni pe Facebook, sunteți 82.000 pe Facebook, încă 16.000 pe Instagram și avem 200 de view-uri la un videoclip. Senzațional. Așa, e prima dată când vorbesc în fața camerei pentru voi, așa că am ceva emoții. Pe data viitoare vom prezenta montajul unei suspensii de aer complete, de la A la Z, cum demontăm arcurile, cum montăm pernele pe ele, cum le etanșăm, cum tragem liniile, cum facem totul. Așa că pune acolo clopoțelul ăla că o să vezi chestii interesante în curând pe canalul nostru de YouTube. Și am uitat, dacă îți plac hanoracele, șepcile, tricourile, poți să le vezi pe acolo. Poți să ne dai un mesaj pe Facebook, Instagram, YouTube, că și acolo există mesagerie, și te rezolvăm. Sau te rezolvăm. Îți facem rost de un tricou și un hanorac și gata, că nu mai pot.